Haideți să vă spun ce bunătate se ascunde aici. Că de arătat arată fenomenal. Eu așa zic. A ieșit perfect. Vă salut cu mare drag! Eu sunt Abi și azi, ca de fiecare dată, vă invit în bucătăria mea să pregătim ceva de sezon. Nu cred că este cineva care să nu iubească cireșele. Noi abia le așteptăm în fiecare an să se coacă și să le savurăm. Bineînțeles că sunt o delicatesă proaspete, însă vreau să vă arăt ce pregătesc în această perioadă a anului din cireșe. Tarta de cireșe se pregătește foarte ușor, este arătoasă și super gustoasă. Are cam tot ce-i trebuie să fie dorită și apreciată în meniul nostru. Haideți să pornim la treabă pentru că avem ceva super de pregătit cu aceste cireșe. Pentru această rețetă am folosit 300 g făină albă, un praf de sare, 50 g zahăr, un plic zahăr vanilat, 225 g unt rece cu 80% grăsime, un gălbenuș și 40 ml apă rece. Pentru umplutură am folosit 500 g cireșe fără sâmburi, 50 g zahăr, 2 plicuri zahăr vanilat, sucul de la o jumătate de lămâie mică, o lingură cu vârf amidon de porumb, iar pentru uns deasupra, un gălbenuș, o lingură lapte și zahăr brun. Mai întâi pregătim aluatul. Pentru lucrul acesta, eu mă voi folosi de un robot cu lama Ines. Aceasta este lama Ines. În cana robotului adăugăm făina, zahărul, zahărul vanilat și sarea. Punem capacul și mixăm câteva secunde. Adăugăm untul rece de la frigider. Este foarte important ca untul să fie foarte rece. Eu l-am pus înainte pentru câteva minute la congelator. Și mixăm până obținem un amestec nisipos. Aproximativ 10 secunde. Aluatul acesta îl puteți face și cu mâna, însă căldura mâinilor va topi untul, așa că va trebui să lucrați puțin mai repede. Așa arată amestecul acum. Adăugăm un gălbenuș și 2-3 linguri de apă foarte rece. Avem nevoie de apă doar cât să se formeze aluatul. Nu adăugați foarte multă. Și mixăm iarăși scurt până când vedem că începe să se formeze aluatul. Aceasta este consistența finală. A ieșit perfect, așa cum trebuie să iasă. Am pregătit aici o folie alimentară în care vom scoate compoziția. Cu ajutorul foliei strângem compoziția și formăm o bilă. Presionăm puțin și la final aplatizăm cu palma ca să ne fie ușor apoi la întins. Aluatul acesta este genial, umplut cu o varietate de fructe, însă merge la fel de bine și în variantă sărată. Dacă îl faceți în variantă sărată, omiteți zahărul și zahărul vanilat. Ce-mi place la acest aluat este faptul că îl putem păstra 2-3 zile la frigider, după care îl putem folosi, sau îl putem păstra pentru mai mult timp la congelator și îl scoatem doar când avem nevoie de el. În momentul acesta punem aluatul la frigider pentru minim o jumătate de oră. Cât timp aluatul stă la frigider, noi ne ocupăm de cireșe, la care trebuie să le scoatem sâmburii. Ia uite ce frumoase sunt! Cum s-au împreunat ele frumos! Am aici un dispozitiv special de scos sâmburii cireșelor, cu care îmi va fi foarte ușor să scot sâmburii. Haideți să vedeți cum procedez. Bineînțeles, cireșele le-am spălat înainte, așa să faceți și voi. Imediat cum terminăm de scos sâmburii cireșelor, adăugăm peste sucul de lămâie, zahărul vanilat
și amestecăm cu o lingură. Le lăsăm deoparte până în momentul în care le vom folosi. Am scos salatul de la frigider, în timpul acesta am pus și cuptorul la încălzit la 190 de grade la programul cu ventilație. Pudrăm foarte bine blatul de lucru cu făină și întindem aluatul într-o foaie de aproximativ 30 de centimetri. Transferăm cu grijă aluatul într-o tavă în care am pus hârtie de copt. Este tava standard de cuptor. Peste cireșe adăugăm și amidonul și amestecăm cu lingura. Chiar dacă și-au lăsat suc, nu vă faceți griji și chiar dacă va ieși puțin din tartă, la fel. Adăugăm toată compoziția în centru. Iar acum, cu ajutorul hârtiei, încercăm să aducem marginile către centru. Le facem ca la rochiță, niște falturi. Iar acum ungem marginile tartei cu un gălbenuș amestecat cu o lingură de lapte. La final presărăm zahăr brun pe marginile tartei, pe unde am uns cu gălbenuș. Dacă vă plac, puteți presăra și fâșiuțe de migdale. Coacem la cuptorul preîncălzit la 190 de grade la programul cu ventilație pentru aproximativ 40-50 de minute. În funcție de cuptorul fiecăruia, timpul variază, dar aveți grijă să fie rumenită. În ultimele 10-15 minute eu pun o foaie de copt deasupra ca să nu se rumenească foarte tare. Cât de bine arată! Numai că acum va trebui să stăm puțin să se răcească, pentru că nu putem să o servim așa de caldă. Răbdare! Iar acum, dragii mei, vreți, nu vreți, am să vă fac puțină poftă. Ca să vă spun ce a ieșit, nu? Haideți să vă spun ce bunătate se ascunde aici. Că de arătat arată fenomenal. Eu așa zic. A ieșit perfect. Băi, ce bună e! Aluatul crocant și sfărămicios, în combinație cu fructele nu foarte bine coapte, sunt un pic crocante și fructele, învăluite în sos, sunt geniale. Gust perfect. Sper că v-am făcut suficientă poftă încât să treceți și voi la treabă și să pregătiți această minunăție de tartă. Vă mulțumim pentru că sunteți alături de noi și sperăm ca rețetele noastre să vă fie de ajutor. Pentru canalul nostru și pentru a putea să continuăm cu aceste rețete, știți deja, un bun ajutor este să apăsați butonul de abonare și clopoțelul de notificări. Și nu uitați, un like ne oferă o mare încurajare. Vă mulțumim pentru că ați rămas cu noi până la sfârșit și amintiți-vă, tarta cu cireșe are alt gust atunci când o pregătești cu plăcere. La revedere!